Doamnelor și domnilor, iată ne reveniți aici în Casa Mare a Tezaurului, unde, așa cum spuneam, avem un zi de sărbătoare, 5 ani de activitate, 5 ani în care zi de zi suntem alături de dumneavoastră și aducem în casele dumneavoastră momente unice, deosebite, artiștii neamului nostru, muzică de calitate și, bineînțeles, voie bună. Asta ne-am propus să aducem și astăzi, mai ales că avem motive serioase de a ne bucura și de a marca acest frumos eveniment alături de invitați speciali. Și vreau, doamna Natalia, împreună să prezentăm următorii noștri invitați, pentru că astăzi sunteți coprezentatoare aici. Da. Sau eu sunt coprezentatoare? Dragii noștri, eu sunt foarte onorată pentru că astăzi este împreună cu noi și sărbătorește acest eveniment frumos maestru Oleg Baraliuc, pe care eu îl am un respect aparte pentru creație și pentru omul Oleg Baraliuc. Vă mulțumesc că sunteți astăzi alături de noi. Carolina Peliță este prietena noastră și ea a fost cumva provocată într-o emisiune atunci când mergeam noi prin acele localități. Cam asta e. Următorii invitați sunt scriitorul, cantautorul, omul cifrelor, omul contabilității, omul carte, omul știință, Ion Prițacaru. Mulțumesc. De 5 ani de zile este și contabilul șef al Tezaurului Național. Și pe această cale vreau să vin lângă dumneavoastră, pentru că nu ați venit singur, ați venit cu ceva pentru mine. Am venit de la colectivul meu și am venit și în calitate de, numai că nu cantautor, că mă tem dacă o începe a cânta, păi nu o să aveți spectator, da, vă provoc. dar compozitor. Da, vă provoc. Da. Și, dragi telespectatori, am să fac dreapta, da? Către doamna Gabriela Tocar, cea care în această seară ne onorează cu prezența, pentru că ei au o noutate frumoasă, au pus un gând atât de nobil să sărbătorească prin cântec, să sărbătorească prin creație un spectacol. Despre asta ne vor vorbi, despre asta ne vor cânta în această seară, dar eu am să îndrăznesc să-mi primesc darurile. Așa, să vă vadă toată lumea. Da. Doamna Natalia, sunt onorat pentru invitația care am primit-o. Și aici, fiind în postură dublă, eu mă exprim altfel, că eu sunt inima finanțelor Tezaur Folk. Și vreau să vin cu felicitări, în primul rând, tuturor celor care au creat această poveste minunată, Tezaur Folk. Că, într-adevăr, cred că e unica televiziune care promovează cultura, promovează oamenii din cultură, promovează tinerile talente. Pentru ce vă mulțumim, deoarece am avut și noi, am făcut primii pași și noi la dumneavoastră, la Tezaur Folk, cu primele melodii care le-am înregistrat. Și vreau să doresc ca viitorul să vă aducă tot atâta prosperitate cât ați avut-o în acești primii 5 ani. Și cu această ocazie v-am scris și ceva? O poezioară. Gânduri? La 5 ani de Tezaur Folk. Dacă vrei să ai noroc, vino la Tezaur Folk. Să învârtim hora străbună, cu noroc și voie bună. E a 5-a aniversare, dar stați bine pe picioare. Ca atare eu aici am schimbat, dar stă bine pe picioare, da? Care un lider ideal e Natalia Rodedea. Wow! Asta de la colectivul nostru, de la compania de audit,
care ține contabilitatea Tezaur Folk. Mulțumim. Și la mai mult și la mai mare. Mulțumim. Și astea sunt daruri pentru dumneavoastră. Am zis, dacă suntem totuși în toamnă, să venim cu darurile toamnei, dar dumneavoastră să culegeți de acum înainte daruri tot așa. Cum toamna e bogată, așa să devină Tezaur Folk bogat. Tezaur TV bogat, pentru că noi suntem înregistrați Tezaur Folk SRL, dar avem licența pe Tezaur TV. Așa. Vă mulțumim, domnule Ion, vă mulțumim. Și dacă aveți un băiet mai, că vă spun... Eu sunt voinică. Dați eu aceea, nu tot mă tem. Da? Haideți să faceți schimb. După emisiune... Îl simt eu bine. Așa. Eu vă mulțumesc, vă mulțumim din numele echipei. Prosperitate avem nevoie de bunăstare, dar din acest an, omul finanțelor, avem nevoie și de bani. Să ne învățați cum să facem și bani. Să vă ajute Dumnezeu. Da, vă mulțumim din suflet. Invitații speciali avem în această zi alături de noi și, dragilor, în această zi de sărbătoare vrem să aflăm mai multe de la dumneavoastră. Atunci când spunem Tezaur TV, ce gânduri sau ce amintiri speciale vă vin în minte? Personal? Da, pe dumneavoastră personal. Când spunem Tezaur, Da. Tezaur Folk, pentru mine este primele impresii. Prima cu ce se asociază este doamna Natalia. Așa, da. Suntem de acord. După care văd primele emisiuni, mi-amintesc imediat cum am venit cu imnul medicilor, cu Costică Moscovici, eram printre primii la această televiziune, am lansat videoclipul, pe urmă mi se asociază cu promovarea tinerilor, care de fapt și eu sunt bolnav de chestia asta și mă mai întreabă, n-ai ce faci, că atâta dai la tineretul ăsta, că nu știe nimeni. Și când zic Tezaur, mereu mă gândesc, fiecare din stelele de astăzi au fost de cineva susținute. Și Tezaur și eu, pe lângă dâns, suntem acei care susținem aceste talentele tinere, care și noi vrem să mai vedem fețe noi pe scenele Palatului Național, pe scenele deja arenii. Vedeți că acum avem atâtea. Și toate încep din studioul televiziunii Tezaur. Eu cred că asta. Pe urmă o să vă postesc ce impresii mi-au rămas și de la acele frumoase fete care duc toate emisiunile. Dar nu chiar nimeni. Când vine microfonul pe a doua oară, da? Nu povestesc, da. Îi cedez acum pe colegii mele. Da, vă rugăm. Dragă Carolina. Da, vă salut în primul rând cu mare drag și pentru mine Tezaur înseamnă multă culoare. De altfel ca astăzi, uitați-vă câtă culoare este în acest studio. Felicitări, dragă Nătălița, pentru că pentru mine Tezaur înseamnă și eroina principală, protagonista acestei televiziuni, cea care este atât de energică, atât de pozitivă, atât de optimistă, nu știu când le reușești, pentru că are și o familie frumoasă și doi feciori minunați, dar văd, am simțit, sigur, soțul e mai mare, e băiatul mai mare și se descurcă mai bine și de aia mă întreb mereu de unde atâta energie și de unde atâta suflet, pentru că se simte că se investește foarte mult suflet în această televiziune. Felicitări și la mulți ani și vreau să vă doresc de asemenea să aveți parte de emisiuni tot atât de frumoase, interpreți expresivi, talentați, multă culoare să fie și în continuare în această televiziune, pe acest platou, în acest studio, să fie pace, să fie sănătate și multă dragoste, pentru că totul pornește de la dragoste. Nătălița, Midone Roditeal, face totul prin dragoste și asta se simte. La mulți ani, la mulți ani. Domnul Ion Prisacaru, chiar dacă așa cum spuneați e omul cifrelor, mi-am amintit acum că a fost într-o emisiune chiar cu mine și împreună cu doamna Maria Stoianov, exact. Da, chiar în acest platou, așa că o să-mi permit să vă întreb ce îmi interpretează și ea așa texte de mele și mai aproape, vă rugăm, domnul. Aveți microfonul. Eu știți, poate sunt printre puținii care am participat la nașterea acestui copil frumos, Tezaur Folk.
Dar dacă să vă răspund cu ce se asociază Tezaur Folk, eu aș spune că la mine se asociază cu folclorul, cu obiceiurile, cu tradițiile noastre naționale. De aceea continuați așa că faceți bine, că acum am mai expus mai sus. Puține televiziuni avem care anume acoperă ceea ce acoperiți dumneavoastră. Vă doresc succese și să ne întâlnim mai des. Vă mulțumim frumos. Doamna Gabriela, vă salutăm. Dumneavoastră aveți la Valiera. Pentru dumneavoastră, atunci când spunem Tezaur TV, ce imagini vă apar în minte? Sânul naturii, amalgam de culori și amalgam de melodii, fie populare, fie de muzică ușoară, de toate genurile care sunt accesibile la moment la toate televiziunile. Mă bucur foarte mult că astăzi la această frumoasă aniversare sunt și eu invitată, împreună cu autorul textelor și melodiilor pe care eu le interpretez. Eu am mai fost la dumneavoastră anul trecut în locația cea precedentă, care ați avut-o la Buicani, am fost și am prezentat piese în stil mai academic. Astăzi sper să mă cunoașteți din altă postură, dar m-ați și văzut când am lansat proiectul cu domnul Ion Presacaru, piesele mele noi atunci le-am prezentat. Astăzi venim cu o premieră foarte frumoasă. Aveți premiera absolută în această zi de sărbătoare pentru noi. Vă mulțumim! Și tot am înțeles, vă pregătiți de un concert. Da, deci avem o bucurie mare. Să urmăm proverbul că toamna se numără băboci. Așa. Toamna trecută eu am fost lansată în muzică ușoară ca interpretă, deci faptul că eu sunt dirijor, multă lume mă cunoaște. Dar activitatea mea dirijorală mereu a fost strâns legată de activitatea solistică. Cei care veniți în compania Teleradio Moldova, urmăriți televiziunea și radio, mă cunoașteți, deseori particip solistă fiind acestui colectiv care îl conduc. Dar și prin intermediul acestui colectiv noi și-am făcut cunoștință cu autorul Ion Presacaru, colaborând la lansarea cărții dumnealui anul trecut. Ulterior a urmat... Nu corect spuneți. Nu corect? Nu corect spuneți. Ne-am cunoscut când prin intermediul domnului Constantin Rusnac, care m-am adresat la el, aveam o piesă, Țara mea gură de rai. Și ei era așa, după stilul ei, coral, mai academic. Și atunci el mi-a recomandat ca să mă adresez la doamna Gabriela și mi-a dat telefonul și am telefonat-o și m-am dus și iată Capela Corală Doina Moldova a înregistrat această piesă care este și în fondul radio-televiziunii, dar atunci eu i-am descoperit vocea doamnei Gabriela. Eu aveam o melodie, Ficioara înlăcrimată se numește, text și muzică, de 8 ani scrisă. Și nu găseam interpreta, nu găseam vocea. Că eu caut, pentru orice cântec, am caut să fie vocea potrivită. Și când am auzit-o, m-am gândit, asta e vocea. Și după ce am făcut, am înregistrat, mi-mi trebuia să editez cartea mea de versuri, poezii, videoclipuri cu QR coduri, o carte deosebită. Și cânticul ăsta vroiam să-l pun, dar n-avea cine să... Și când am auzit vocea, zic că asta e vocea. Mă duc, o telefonez iar, iau un buchet de flori, mă duc la ea, spune la orele 2. Bine, mă duc la orele 2, cu florile și zic, eu am venit cu o rugăminte la dumneavoastră. Am un text și iată, n-are cine să fie, și o melodie care n-are cine să mi-o interpretez, dar vocea dumneavoastră e exactă. Aia îmi spune, ați venit cu flori să mă cumpărați? Dar eu când am văzut așa, cum aveam și textul așa tipărit, am luat și l-am strâns și mă întorc de ea și deci că eu am glumit, domn Săcaru. Am reluat discuția și ea îi spun că iată, dar ea spune, dar eu nu cânt muzică ușoară.
Dar eu zic, vă rog numai asta ca eu să o pun în carte. Nu ieșiți pe scenă, nicăieri, numai ne ducem în studio, o înregistrăm, eu ne-o pun, fac videoclip, pun în carte. Când trebuia 65, că împlineam 65 de ani, când trebuia 65 de Asta a fost ideea, 65 de texte, 65 de poezii și trebuia să completez cartea. A acceptat, ulterior deja. Și a luat naștere proiectul nostru, ulterior i-a apelat și astăzi vorbim de... Și la câte melodii sunteți acum în colaborare? La 20. Păi de aceea vine și acel spectacol mult așteptat, nu? Vreau să continui gândul domnului Prisacaru că noi, practic, un an și mai mult de un an și jumătate, noi deja suntem în strânsă colaborare, deci Fecioara în lacrimatră a fost o binecuvântare pentru mine și, bineînțeles, că noi am avut un scop să realizăm, să adunăm acest material muzical pentru ca să-l lansăm cumva, să lansăm un album. Un album la fel cu aceste 20 de melodii pe care noi le gândim să le includem. Bineînțeles că ele sunt mai multe și sunt încă în lucru, dar am închegat așa un gând muzical frumos și am cuprins mai multe stiluri, de aceea și venim în seara de 21 noiembrie în sala, incomparabilă sala Teatrului Mihai Eminescu, să lansăm acest album. Totalmente vor fi piesele domnului Ion Prisacaru, eu interpretă Gabriela Tocar, cu genericul Steaua mea. Steaua mea, vă zic de ce noi așa am conceput, deoarece în viziunea mea când se naște un om, se naște și o stea. Și steaua aceasta îl ghidează toată viața. Deci s-a născut o stea anul trecut, Gabriela Tocar, interpretă de muzică ușoară și iată că durează deja și slavă Domnului, avem succes. Vă mulțumesc foarte mult, domnul Prisacaru, prin intermediul acestei emisiuni. Și motoul. Păi am vrut să zic acum despre motou, fiindcă datorită profesionalismului oamenilor profesioniști care mă înconjoară și suntem în strâns colaborare, eu cuprind mai multe stiluri, fie în muzica corală și aici în muzica ușoară. Și motoul nostru este stiluri de altă dată în sonorități moderne. Deci noi scoatem la suprafață acele stiluri pe care au încântat pe părinții noștri, pe părinții domnului. Generația de aur, și reînviem aceste stiluri, dar le aducem în alt mod, cu tehnologiile acestea contemporane, care ne bucură foarte mult că avansează, zi de zi se înnoiesc și ne dau posibilitatea să ieșim în această scenă frumoasă, cu un band, cu sunet viu, cu instrumentiști. Cu un invitat special. Cine neapărat va fi surpriza serii. Surpriza serii. Așa, haideți să recapitulăm. 21 noiembrie, ora 18. Ora 18. Locația Teatrul Eminescu. Spectacolul Steaua mea. Genericul. Genericul este Steaua mea. Steaua mea. Și motoul? Stiluri de altă dată, stiluri de altă dată, moderne. Cu ritmuri de sonorități moderne. Trebuie să mai repet, dar până Capela Corală și Capela Corală Moldova tot parcurs cu implicarea în toate melodii. Despre acest moment și eveniment, cu siguranță până pe 21 noiembrie mai veniți la noi la Tezaur să ne vorbiți, pentru că aveți nevoie să adunați un public probabil. Bineînțeles. În această seară este în prima audiție această noutate. Va răsuna și în prima audiție această melodie interpretată de dumneavoastră în colaborare cu maestru Ion Prisacaru. Eu am să zic maestru pentru că atâtea funcții și atâtea îndeletniciri și atâtea spune că Dumnezeu, un om când se naște, Dumnezeu pune mâna pe creștet. Dumneavoastră probabil v-a pus mai mult mâna pe creștet, așa că mai mult ca la alții. De aceea trebuie să vă bucurați, să vă
Eu cu siguranță cred că sunteți binecuvântați cu acea familie frumoasă. Iată și noi, familia Tezaur, vom fi prezenți să vă susținem la acest spectacol, luând în considerație că astăzi suntem în zi de sărbătoare, priză de timp și avem foarte mulți invitați care ne așteaptă să vină să ne felicite. Eu zic să vă înarmați cu acest microfon, doamnă Gabriela, și să ne interpretați în premieră această melodie pe care aș vrea să vorbesc doar câteva cuvinte despre această piesă. Este prima mea piesă de folclor orășenesc, în stil folclor orășenesc, de ce cuprinde, nu este totalmente muzică populară. Este prima mea piesă și în acest album vor mai fi, deci noi cu domnul Ion deja pășim și cu gândul un alt album de muzică populară. Experimentați, să înțeleg. Da, tot ar da în viață omul. Este o piesă în care să auziți multe urări de bine, de sănătate, de prosperare. Cu siguranță acest platou pe care acum eu îl văd, pe care îl găzduiți dumneavoastră, va fi deschis pentru toți interpreții care sunt și mai tineri și mai cu experiență și nume notorii în viața noastră. De aceea vă doresc succes. Mulțumim. Și mulți ani fericiți. Mulțumim frumos. Să răsună muzica. Și în melodie. Viața știe fiecare ne este frumoasă, tare dacă în fericire o trăiești. E floare de busuia care ți-aduce noroc când cu pasiune o iubești. Viața știe fiecare ne este frumoasă, tare dacă în fericire o trăiești. E floare de busuia care ți-aduce noroc când cu pasiune o iubești. Trecând prin ani să nu uităm, un dar cel mai de preț ne este viața. Trecând prin ani să mulțumim că întâlnim noi zorii dimineața. Trecând prin ani să nu uităm, un dar cel mai de preț ne este viața. Trecând prin ani să mulțumim că întâlnim noi zorii dimineața. Totul dă în viață omul să trăiască precum pomul cât stejarul cel înrămurit. Cu copii și nepoții să se bucure cu toții pentru un trai bogat și fericit. Totul dă în viață omul să trăiască precum pomul cât stejarul cel înrămurit. Cu copii și nepoții să se bucure cu toții pentru un trai bogat și fericit. Și tot prin ani și mulți ani să ne trăim noi viața în plăcere. Și tot prin ani și mulți ani alături de ale noastre nemurele. Și tot prin ani și mulți ani să ne trăim noi viața în plăcere. Și tot prin ani și mulți ani alături de ale noastre nemurele.
Felicitări cu o premieră absolută în zi de sărbătoare aici la Tezaur TV. Ne bucurăm să fim noi primii cei care am ascultat această melodie. Vreau să mă reîntorc la maestrul Oleg Baraliuc, pentru că știu că ați rămas dator cu câteva gânduri, da? Atunci când ne-ați spus că mai aveți ceva de zis, mai ales în rândul prezentatoarelor de la Tezaur TV. Mai eram eu să nu-mi amintesc. De prezentatoare la Tezaur. Câte prezentatoare știu eu, nu așa de multe au fost. Asta urma să vă întreb. Câte prezentatoare? Au fost câteva, a fost de numărat pe niște. Astea câteva. Câteva. Au fost toate bune. Deci fiecare și-a făcut, toate au fost bune și toate au făcut, deci au făcut față celor emisiuni care le-au prezentat. Deci fiecare au avut un oricare proiect. Nu poți spui că, uite, data asta frumoasă. Andreea. Eu știu cum o cheamă. Nu știu cum se numește. Eu am vrut să spun fata asta frumoasă, nu? Prezentatoare. Dar de încep să povestesc cine, pe care și cum o chema, deja gata, fac reclamă. Dar la televiziune nu se poate făcut reclamă. Am vrut să spun doar atâta, că deci nu a venit să fac o emisiune în locul cuiva, deci fiecare care au avut emisiunile lor, da? S-au terminat proiectele, s-au început, deci nu pot să spun că la voi la televiziune este o scurgere de cadre. Nu, la voi este foarte stabil. Unii întorci capul, sunt cam aceiași băieți, nu sunt numai cei care nu au meritat. Și cu ei nu s-a terminat proiectul. Deci nu vreau să spun că ca o doamnă care are același soț toată viața, eu ieri am avut 30 de ani la nuntă și eu știu ce înseamnă asta. Și de asta spun că voi, televiziunea Tezaur este ca o doamnă așa, cu simțul cu sine costului său, care știe măsura, știe greutatea, știe prețul și nu se schimbă pe dreapta, stânga, știți? Asta am vrut să spun. Și îmi place foarte mult că la mine se mai asociază ziua mea de naștere, nu un singur an. Am fost invitat aici și am avut surprize. Ba Adrian Aucișan a venit, Igor Rusu, Igor Cuciuc. Deci televiziunea lucrează atât cu tinerii interpreți cât cu interpreții bine consacrați deja, care știe în țară și în afara. Deci asta bucură că cineva se axează doar pe artiști tineri, cineva doar pe ăștia, că la știu, îi chem pe ăștia care cu tone de greutate și vine și arată și zâmbește dat și o să avem vizionare. Nu. Este dozat televiziunea. Asta, în primul rând, asta mă bucur și de fiecare dată când sunt invitat la această televiziune, eu mă simt onorat. Nu mai sunt nici începător, nu sunt nici tare vechi, nu tare, dar sunt invitat. Deci asta încă sunt actual. Și țin să mulțumesc atât doamnei Natalia cât și tuturor dumneavoastră pentru invitațiile care mi le-ați făcut și pentru felul în care am fost și eu când v-am susținut, când eram departe de patrie, în Siberia, am fost vreo aproape ani de zile și ziua mea de naștere s-a făcut în studiu și mi s-a transmis salutări. Emisiunea asta, emisiunea a fost una cu amprentă pentru dumneavoastră și noi am ținut cu tot din adinsul să vă transmitem de acasă un strop de bucurie. Acolo s-au strâns toți moldovenii din Siberia și s-au uitat la emisiune. Astfel eu v-am mărit auditoria. Asta am vrut să spun. Mulțumim. Maestrul Oleg Baraliuc, doamna Natalia, a avut posibilitatea să meargă prin diferite localități? Nu. Iată, încă n-a avut posibilitatea, dar cu siguranță gândim noi ceva. Nu aveam viză încă. Iată motivul. Noi în această emisiune ne propunem să aducem spre vizorul telespectatorilor niște amintiri, niște
amprente lăsate de Tezaur TV prin mai multe localități din Republica Moldova, unde atunci, fiind la început, m-am încăpățânat eu, așa, chiar dacă părea a fi o fată care poate o bate vântul, cum spuneați dumneavoastră, acum gândeam, zic, în care tabără mă pune domnul Barălic? Mă văd bine sau nu mă văd bine? A fost o glumă. Și scump. Da, numai soțul meu știe. Iată, mă uit la Carolina, deja zâmbește, pentru că ea știe despre ce urmează să discutăm, pentru că ce urmează să revedem. Carolina a avut marele noroc să fie prezent într-o astfel de aventură, călătorie și eu zic, hai să luăm acel material, după care revenim. O să vă urmească și pe dumneavoastră, pe toți cei probabil care nu ați reușit să urmăriți acele emisiuni de altă dată pe care oamenii în pandemie făceau știri, dar noi făceam emisiuni culturale. Și am demonstrat încă o dată că oamenii la țară nu se temeau de pandemie. Și asta conta foarte mult. Doar un moment, unde? În ce localitate? Am fost la Ciulucani. Ciulucani, da, Ciulucani. Este atât de interesant că am uitat prima dată în viața mea, am făcut țărmale. Primar, Larisa Corman, care apropo și astăzi este primar. Actualmente este primar, da, și îi mulțumim pentru ospitalitate și chiar a fost atât de interesant și atât de frumos, mai ales momentul cu văcuțele. Nu știu ce a prins, ce a ales domnul Valeriu să ne prezinte astăzi, dar cu ceva ne va uimi. Hai să vedem împreună, că toată lumea e curioasă. Ciulucani, raionul Telenești. Toți concurenții sunt implicați deja și, cum vedeți și dumneavoastră, sunt foarte atenți la cele mai mici detalii. Eu, cum vă spuneam, și iată cu doamna Olga începem să împletim aceste tortițe ca să-i ajutăm să meargă lucruri mai cu sport. În grădina lui om toate păsările dor, toate păsările dor. Numai unul are somn și zboară din pom în pom, tot strigându-l pe Ion. Ioane, Ioane, toată lumea doarme, numai eu nu pot să dorm. Ioane, Ioane, toată lumea doarme, numai eu nu pot să dorm. Bună seara! Bună seara, bună seara! Bine ați venit! Ne primiți la sărbătoare? Chiar vă primim la sărbătoare, dar la șezătoare și la clacă. Și cu Doamne ajută ați ajuns astăzi la sărbătoarea noastră și chiar vă rugăm să ne cântați. la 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 la
Bună seara, Florica! Dar eu spuneam că voi nu știați, dar voi v-ați... Nu ne-am dat seama că provocarea mea e originală de data asta. Asta e serios acum? Sau Asta e pe bune, Da, eu nu glumesc. Ea-i cu mințică și o cheamă Florica. se referă la fiecare în parte? La sau... fiecare în parte. Mie îmi place să văd cocoanele la Mulzvaca. Asta e fata de la țară. Ai mai mulți, Carolina, zi. Cândva fiind copil. Stăpâna frații, fac corect? Carolina, ia zi, ce senzație ai? Mă simt ca în copilărie. Apropo, îți place laptele? Da, îmi plac lactatele, brânzeturile. Și îți place să bei lapte crud? Da. Da? Da. Ei, iată, azi ai frumoasă ocazie să fii servită cu un pahar de lapte. Hai, Florica, hai. Ia uitați ce lapte gras. Put, nu și de ochi. Da. Hai să nu de Așa, Adrian Livitski. Adrian, poziția. Ian. Hai, Adriane. În încăldare. Adrian. Nu. Inspirat? Ai ușor Muljivaca. Dar capra? Nu sprânește. La vacru nu te pișec de la cap și poate e mai bine. Te descurci. Ia mai încerc o dată. Hai. Curge. Dragi telespectatori, în premieră, Valeriu Cordineanu Muljivaca. Nu, dar, dragi telespectatori, Valeriu Cordineanu Muljivaca în pantofi de lac. Câteva picături, dar Ia mai încercați! Vaca dă mai mult lapte, dar noi pentru azi ajunge.
Ne-am reîntors din Ciulucani, aici în platoul Tezaur TV. Carolina, să știi că întrebarea a rămas aceeași. Îți place laptele crud? Nu prea, dar la mulți vaca m-am descurcat. Îți bravo, îți gospodină adevărată. Am răscolit un pic prin amintiri, nu? Ce Atâtea amintiri frumoase, abia acum mi-am amintit tot ce a fost acolo. Dar cât am râs noi. Doamne, dar câte le-am reușit noi în 2 zile? Foarte multe le-am reușit. N-am reușit acolo să le punem pe toate. Noi și sarmale la ora 12. Sarmalele, da. 12. Și am pictat. Și foarte multe am făcut. Și am cusut, și am pictat. Și chiar au fost 2 zile atât de pline, cu atâta natură frumoasă și satul ăla pitoresc. Doamna primar care ne-a primit cu sufletul deschis, toată lumea care ne-a înconjurat, fetițele care ne-au cântat atunci când noi coseam. Da. Foarte frumos. Deci sunt niște amintiri. Hai să mai repetăm, eu mai vreau. Da, promiți că când mergem în cu maestrul Oleg Baraliuc. Da, cu maestrul Oleg Baraliuc. Ce spuneți, maestre? Mergem? La mulți vaca. Dar numai nu în pantofi de lac. Te rog. Acolo vedeți că avem multe... Probabil noi vom provoca și pe dumneavoastră în emisiune, pentru că acolo să vă aduceți aminte de casa părintească, domnul Presagaru. Ce spuneți? Eu vreau să spun că eu sunt mereu cu gândul la casa părintească, la Baștina. Chiar recent m-am întors de acolo. Pe 21 septembrie am fost acolo. Am avut ocazia să fiu și la biserică, la Sfânta Liturghie. Am foarte multe texte și melodii dedicate satului natal, inclusiv imnul satului natal, imnul liceului din sat. Aveți cetățean, sunt de mai mulți ani sunt cetățean de onoare, că am mai creat câte ceva în sat. Dar vă invităm ca să nu vă vorbesc eu, veniți să vedeți că ne putem lăuda cu acel parc al eternității, care eu sunt creatorul lui. Luăm legătura cu domnul primar. Aleia personalităților, avem monumentul lui Mihail Sturza, care a cedat din pământul său pentru crearea satului. Am scris istoria satului Baraboi. Eu ascult, dar vă dau și o întrebare. Domnul primar, la cât mandat este? El a avut 4 mandate, un mandat anterior a pierdut și acum a revenit. Înseamnă că are experiență. Are experiență, e colegul meu de clasă. Sunteți și colegi. Am înțeles. Trebuie să luăm legătura, să vedem o emisiune, o emisiune de aceea așa frumoasă și bogată. Noi cu plăcere vă invităm la noi, la Baștina, că chiar și duminică acum am avut așa o petrecere frumoasă în sat. Inclusiv au participat și grădinița și mi-au interpretat melodiile. Inclusiv am hora de la Baraboi, care așa mi-a plăcut cum am interpretat-o colectivul de la grădiniță. Educatoarele, că doar sunt doamne. A fost o surpriză. Am înțeles. Neapărat mi-a venit ideea acum că să avem și în arhiva o emisiune cu dumneavoastră. Dacă eu sunt convins că Baraboiul urmărește ne urmărește cu siguranță și prin intermediul dumneavoastră. Sunt auzit, nu pot ca eu la barabonienii mei să nu le transmit salutări și să le spun că îi iubesc. Aveți ocazia, da. Plecăm la Baraboi. Da, eu ce spun. Într-o echipă frumoasă mergem la Baraboi. Frumoasă denumire. M-ar interesa legenda, dar în altă emisiune, pentru că ne presează timpul. Vreau să vă mulțumesc din suflet pentru prezență. Am depanat amintiri, ați venit și cu noutăți. Iată, succes la acel spectacol de amploare care este foarte important pentru creația dumneavoastră. Maestre Baraliuc, dumneavoastră, mai veniți, mai reveniți, rămâneți. Așa că, dragi telespectatori, Andreea, cred că mergem într-o scurtă repriză de publicitate, după care revenim.